dreptul să intre din prima în colegiul primar. Asta nu i-a spus nimeni ministrului. Bine, la cum îl cheamă nici nu merită să te deranjezi. Apoi, uitați-vă bine la manuale de istorie. Cum să ai istorie alternativă? Ce înseamnă istorie alternativă? Că ai de ales între Caterina Teodoroiu și Caterina Andronescu? Că trebuie să măsori, de exemplu, acțiunea de luptă a dacilor cu acțiunea de trădare a minerilor? Că trebuie să judeci luciditatea lui Brătianu și luciditatea lui Iliescu 90? Că dacă e să facem așa, aș vrea niște manuale de genul. Acum mai nou avem o nouă materie, se cheamă Istoria Contemporană a României. Sunt curios cine va scrie manualele și numele cărui partid. Că o să avem 95 de, să trăiți conducători iubit, de pagini și 5 pagini de dracu ăia cum nu s-au supus ei la unitatea noastră națională. Sunt lucruri de mizerie, n-au ce căuta. Și atunci vă spun eu, singurul mod prin care reușim să facem educația copilului în Duhul Sfânt rămâne să ne întoarcem înapoi la ceea ce facem noi acum. Să stăm în curtea bisericii liniștiți și destinși. Să avem curaj să spunem adevăruri. Să le spunem destinși, nu cu ură. Dar să le spunem că nu suntem proști nimănui. Să le atragem atenția că nu suntem o țară, nu suntem o șleachtă de oameni care mergem nespunând adevărul la tăiere. Dacă tot ne taie, măcar să știm de ce murim. Există un caz teribil al lui Aurel State, printre alte, uite, o temă pentru profesorii de limba română. Există o carte, se cheamă Drumul Crucii. E drept că e apărută într-o editură care nu este una acreditată tehnico-științific, ci este editura Rost, Fundația Sfinții Închisorilor. Este viața unui tânăr român, născut la Godenii, Câmpul Lung Mușcelui, să zicem așa, care face școala de ofițer de vânător de munte la Sinaia și de acolo pleacă până dincolo de Sevastopol, participă la tot ceea ce înseamnă ocuparea Sevastopolului în 42 și contralovitura sovietică din 44, cade prizonier 12 ani în gulagul sovietic, vine acasă în vagoane fără cheie și fără cătușe la mâini și când ajung la Ungheni și trec la Iași, sunt puși în vagoane de închiși cu cheie și cu cătușe la mâini înapoi. Și face încă vreo câțiva ani buni pușcărie în România. Sunt episoade în cartea aceasta care depășesc orice fel de scriere a limbii române. Dar cea mai importantă dintre este când se întoarce amărâtul ăsta acasă, la mama lui și la tatălui de la Godeni, în care șoferul care îl găsește pe marginea drumului pentru că se dezorientase, el, unul dintre cei mai buni ofițeri de vânători de munte, nu-și mai recunoștea locurile natale. Începuseră exploatările de suprafață. Se furau munții României, despăgubiri de război. Pentru cei care ne amenință, care ne spun ei cine suntem. Noi știm cine suntem. Morții de la Oranchi suntem. Suntem morții de la Mănăstirița. Suntem morții de sub fiecare dală din drumul de la Novosibirsk. Ăștia suntem noi. Putem să arătăm și în alte direcții dacă vor. Suntem cei care v-am cărat pe sângele nostru marmura să faceți Viena, cu care vă lăudați. Suntem, dacă vreți, pentru fiecare popor care ne dă lecții de democrație, șobolanii pe care și-au început neputința. Suntem uciși din culpa tuturor democrațiilor occidentale și vânduții tuturor guvernelor de mari militanți pentru drepturile omului. Ei bine, vine acasă omul, coboară în vale spre sat, ajunge acasă și o găsește pe singura casă luminată din tot satul, e casa lor. Mama lui aflase că ar fi posibil cumva, prin voia lui Dumnezeu, să ajungă acasă. Și se ruga de câteva nopți. Important nu este că ajunge acasă și că îl vede mama lui și că se bucură ca și tatăl care era pe moarte, ci că în fracțiunea imediat următoare tot satul se umple de lumină. Și fiecare vine la casa lui cu lumânări și cu căști, cu lămpașe de mineri, purtând lumina către casa la care venise omul acesta. Pentru că satul nu învie prin primar și prin membrii de partid, ci prin morții care se întorc din moarte. De aia nu mai avem sate românești, că nu mai avem învieri din morți. N-are cine să vină din moarte să ne spună cum e. Cartea asta este strict interzisă copilului român. În schimb, dacă era o partidă de
tăvăleală în tăpșanul din capul gardului și de săltat fustele în cucuruz, o lua Nobelul. A luat Nobel o femeie povestind despre moartea altora, iar cei care au vorbit despre propria lor suferință n-a mișcat nimeni un deget pentru ei, nici măcar un premiu literar acordat unui fost deținut politic pentru una dintre scrierile sale. N-avem nevoie nici de Steinhardt, nici de Marcel Petrișor, n-avem nevoie nici de tatăl lui Tudor Gheorghe, Ilie Gheorghe, n-avem nevoie nici de lui Tudor Gheorghe, deci tatălui e Ilie, nici de Aurel State, de niciunul din ăștia. Ne deranjează. Nu Radu Gir, nu Mircea Vulcănescu, și nu-i spun pe cei care au avut culori politice. Nu e așa că pe pomenicul fiecăruia dintre dumneavoastră e câte unul care are lângă el erou? E vreunul dintre dumneavoastră care n-ați avut un bunic sau un străbunic care să fi murit pe vreun front? Nu cred. E vreunul dintre dumneavoastră care n-aveți undeva în pomenicul morților pe unul care n-a suferit pușcărie sub comuniști? Nu cred. Și dacă nu-i aveți, vă spun eu, 250.000 de români au murit la Cotul Donului și nu sunt îngropați. Nu sunt îngropați. A îngropat armata rusă, sovietică, mă rog, dar tot rusă de încolo. Trecând cu grebălele de la camioane peste ei, în șanțuri, i-au ascuns într-un colț de calciu, de calcar într-o zonă și au crezut că și-au făcut datoria. Până în 60 și ceva, când calcarul s-a înroșit. Cei 250.000 de morți au dat semn că sunt vii. Erau mai vii decât guvernul de la București din vremea aceea și din vremea aceasta. Și din toate vremurile. Și la un moment dat se întâmplă următorul aspect. Abia anul trecut, Vasile Șoimaru, profesor de la Chișinău, care a și scris o carte întreagă despre momentul de la Cotul Donului, împreună cu un preot care s-a operat zilele trecute la Cluj, Părintele Viorel, au plecat, mergând 3000 și ceva de kilometri, până au ajuns la locul de lângă Stalingrad, unde au murit ai noștri, și au pus o cruce din 2 lemne uscate, înădite cu tricolorul. În dreapta un cimitir pentru 560.000 de soldați germani. În stânga pentru cei 120.000 de soldați maghiari din armata hortistă, din care 70.000 îi cheamă Pop, Ion, Năsui și alte nume. Că n-aveau ei de unde să trimită atâția bărbați, că n-aveau. Dacă îi aveau... Toți băieții din Ardeal care au plecat acolo, bunica ani de zile mi-a ascuns fotografia fratelui ei, care a murit la Cotul Donului, să nu văd că avea petlițele honvezilor și să fiu supărat. Abia acum mă supăr. Că sufletul românesc stă sub crucea altui tricolor decât cel național. Dacă lecția asta o trecem în manualul de istorie, de acord la o istorie alternativă. Dar dacă continui să mă tem de cisma rusească fără să ridic mâna și să-i spun ce gândesc despre ea, n-am de ce să trec în manualul alternativă de istorie. O spun și o spun cu maximum de responsabilitate. Îmi pare rău pentru cei care gândesc școala în afară de cei care lucrează în școală. Că n-am văzut vreodată un om de catedră pe bune să se apuce, să fie lăsat săracul să facă bani scriind un manual. O iau tot băieții din comisii și neamurile lor și dacă ar putea scrie și pisicile din casa lor câte ceva, să ele și ele un material în plus de nutriție acolo, un pachetel de șoricei uscați și pe alea le-ar lăsa să scrie. Deci, cu excepția profesorilor din școli, într-un singur loc se poate face școală corect, în biserică. Dar asta e și obligativitatea bisericii. Crizele prin care trecem ca popor, indecența va deveni o criză continuă a poporului român. Dacă nu tratăm cu Hristos nevoia poporului român de demnitate, orice altă alternativă la demnitatea Hristos e minciună. Ați auzit-o de foarte multe ori. Sunt convins. Să ajutăm să omorâm pe unii ca să moară cu decență. Nu, teribilă filozofia eutanasiei. A muri cu decență înseamnă a muri pe cruce. Dacă murea cu decență, Hristos era unul dintre marii filozofi ai lumii și atât. Era încă un lider de nuanță și atât. Era un filozof și atât. Pentru că este Mântuitorul, a ales să nu moară în mod decent, ci să moară așa cum trebuie ca să schimbe lumea. Asta este taina care ne poate ajuta și lumina. Vă mulțumesc, am să mănânc gogoș, fetelor să cânte
și vă gândiți la întrebări. Și dacă nu aveți, am să mănânc gogoș, o să bem apă și o să plecăm acasă. Fetelor, poftiți! Ochii mei la cerul ridicat am, ochii mei la cerul, de unde va veni ajutorul, ajutorul meu de la Dumnezeu, ce a făcut cerul și pământul. Aliluia, Aliluia. Sfântă părăsită, lângă margine de drum, coperișul tău se strică cu creștinii de acum. Cruce sfântă, jalnic este, tristă stai plecată jos, și nu-i nimeni să te îndrepte, orice lucru dureros. Oamenii nu-și mai ridică pălăria în dreptul tău, să-ți închine și să zică: Doamne, scapă-ne de rău. Cruce sfântă cu putere, tristă stai în locul tău, și gândești la altă lume ce s-a stins la pieptul tău. Nimeni nu mai vine iară să te așeze iar frumos. Bate vântul de doboară icoana lui Hristos, dar credința mea îmi spune că mult nu va dăinui. Printr-o tainică minune, crucea tot va birui. Printr-o tainică minune, crucea tot va birui. Anume din planul de dezvoltare al firii umane. Au zis pe ăștia cu mari specialiști în sectarii ăștia ai noștri, că eu sunt mântuit. Ești mântuit pe dracu, i-a zis o babă odată. Uite-te la tine cum arăți. Așa arată unul mântuit, bă. Și că mântuitul e în cer, luminos. Ce cauți pe? Ce mai cauți la coadă la pâine dacă ești mântuit? Că mântuit cine mănâncă pâine? S-a speriat omul. E un progres necontenit.
A te întâlni cu Dumnezeu e un progres și după moarte continuăm să fim într-un progres de adâncire în iubirea lui Dumnezeu. O spune Sfântul Maxim Mărturisitor. De aceea cred eu că a vorbi atunci totdeauna de oamenii din strâmtorare, tot omul care vrea să iasă din viața aceasta spre viața lui cu Dumnezeu, e tot timpul la strâmtorare. Nu ușor. Și să vă mai spun un lucru. Încercați să nu fiți triumfaliști când vreți să vă mântuiți. Mântuirea e făcută din înfrângeri, nu din biruințe. Sunt lucruri pe care vrem să le facem bine și ne ies prost. Normal. Că sectoristul e acolo, el bagă pana la picior. Când vrei să faci rău, vine sectoristul și îți face liber scaramușul de servici, că la el mă refer acum. Da, vine și ce drăcușorul de proximitate, dacă vreți. Și faceți loc că ăsta vrea să curvească. Hai, nevastă să plece de acasă, bărbatul Sulaia să nu fie în zonă, mă rog, sper că e între bărbat și femeie, deși am mai nou. Da? Dați-le posibilitatea, știți? Adică dați-le pe când, atunci când vrei să nu faci răul, ăsta vine ce stai acolo, adică să nu e ce faceți-vă voi și atât. De vreme ce e templul Duhului Sfânt, noi doar oferim templul și Duhul Sfânt vine. Adică e o împreună lucrare cu Duhul lui Dumnezeu. Unii au senzația că dacă se îmbăticesc cu 4 batice pe cap și își pun fuste lungi de aici până la turda și bat metanii cam cum bătea pe vremuri Bölionii loviturile de la 35 de metri, cred că așa se trece înainte. Poate, e o posibilitate, dar nu e singura posibilitate. Ce ne învață de fapt Hristos este următorul lucru. Că nu există un contract de susținere între noi și Dumnezeu. Și că de cele mai multe ori, în situațiile în care părem că Dumnezeu nu ne mai susține, Dumnezeu ne susține. Ăsta e lucrul pe care vreau să-l rețineți. Noi suntem templul al Duhului Sfânt, că nici nu bănuim că suntem templul al Duhului Sfânt. Nu când ne uităm în oglindă și spunem, mamă, ce templu al Duhului Sfânt sunt eu acum, ce cruce mi-am pus, ce veșminte am. Nu există o oglindire în ceva material pentru a te arăta templul al Duhului Sfânt. Doar mila lui Dumnezeu ne face să fim. Și mila lui Dumnezeu se cere, se primește și se rabdă. Cel mai ușor este să ceri. Apoi se primește. Dar cel mai greu este să rabzi să rămâi al Duhului Sfânt. Că te arde. Și când arde, schimbă firea. Facem o terapie cu dumneavoastră, vă oferim o terapie alternativă la proștii ăștia de medici. Dar mata ce ai fost? Sculer matrițer. Și dumneavoastră să cu medicina, Nu sunt autodidact. M-am autoeducat să vă spun că dacă mâncați rădăcina broaștei și firul porcului, nu mai faceți cancer. Am făcut eu studiile mele. Unde, Doamne? Pe cele 13 vecine ale mele din bloc, care n-avea niciuna cancer, dar au murit toate după tratamentul meu, semn că la cancer prinde. La oamenii sănătoși nu prinde. Iar limita cunoașterii este dată întotdeauna de limita suportabilității cunoașterii. Sunt lucruri pe care nu vrem să le vedem. De exemplu, te duci într-un spațiu al morții, într-un salon de bolnav de oncologie sau de cardiaci, că acolo se moare cum se respiră până la urmă. Toată medicina pe care o știe, flit, e nimic. E nimic. Deci în fața morții, toată știința ta de carte e zero. Poți să vei egal, zero. Ce rămâne este credința că cel care a murit trece în împărăția lui Dumnezeu și tu continui să te rogi pentru el. Sunt atâtea imagini, de foarte multe ori mă uimește imaginea aceasta a unei biserici care continuă să se roage inclusiv pentru dușmani, e în speranța că îi scoate din iad. E uluitoare nădejdea bisericii. Biserica se roagă cu nădejdea fermă că scoate din iad damnații. Asta e știința.